Vedeți că vin să mă bată, protejați-mă, vă rog. Veniți să bate-ne! Poliția! România! Ia uitați-i! Domnul polițist! Sunt ani de zile de când nu am făcut o oră de pregătire fizică. Toate acele clipulețe, cumva penibile, provin de acolo, din lipsa de pregătire. Mor cu poliția! Asta e poliția română, mor pe ea! Uitați-i! Polițiștii din mediul rural sunt la fel ca și mine. Nu au absolut nicio pregătire fizică și tactică. Eu rămâneam la un grătărel, la un șpriț, în asta consta sport. Dă-mă la mine! Este momentul să arătăm unde este putegai. Timpul pentru pregătire fizică-tactică nu se alocă. Avem colegi care nu știu să țină un pistol în mână. Infractorul ideal trebuie să stea drept, să nu ne atace, să avem timp să ne pregătim, să respirăm și abia după aia să tragem. Aveți veste antiglunt? Vestea pe care o vedeți este a mea. Este făcută pe comandă de mine. Nu este a Ministerului. De ani de zile funcționăm la cote de avarii. Din exterior se vede rău. Nu e chiar așa cum se vede, e mai rău. Așa să ne ajute Dumnezeu! Odată ajuns în poliție, îți dai seama că nu e totul roz, nu e totul ca pe pagina de Facebook a Poliției Române, unde se expun doar cazuri frumoase. În fiecare zi ne construim pe noi, cu trudă, cu sânge și cu credință oarbă în cel de lângă noi. Realitatea ne demonstrează că sunt colegi de-ai noștri care, după ce au terminat școala de poliție, după 5 ani, 10 ani de zile, nu au fost incluși nici măcar într-un singur program de pregătire tactică. Șefii apreciază că dacă ai făcut o școală de poliție, ești pregătit până la finalul carierei să fii polițist. Pe burtă! Pe burtă am zis! Proceduri de autoapărare, proceduri de imobilizare. Păi băi frate, astea le-am făcut acum 25 de ani în școală. Cine dracule mai știe? De peste 2 decenii sunt polițist activ, am lucrat doar în operativ și nu mi-aduc aminte când am făcut o oră de pregătire fizică. În cei 29 de ani de activitate polițienească n-am făcut pregătire fizică sau pregătire sportivă sau pregătire tactică niciodată. Ne cer doar efectiv activitate la nivelul postului, nu pregătire fizică. N-a intrat în discuție așa ceva, nici cea tactică. Din păcate, noi aplicăm toate aceste proceduri de imobilizare și de încrucișare a unei persoane după ureche. Nu avem o astfel de pregătire. Ce frumos! Bă, nu ne-am bate așa, bă! În mod clar, lipsa de pregătire fizică și tactică generează un sentiment de neîncredere a polițiștilor. Sunt timorați, nu sunt siguri pe ei. Antrenamentul, dacă nu l-ai, el se vede. Căutând, încercând să găsești cătușele, nu mai știi pe ce parte le ai, pentru că nu le scoți de 15 ori pe zi. Și nici nu te antrenezi să faci chestia asta în situații de stres. Și atunci se vede cel mai bine lipsa ta de antrenament. Îl vezi că e hotărât, că se duce, îl vezi că... Dar nu știe ce să facă, nu știe cum să țină cătușele alea când pune mâna pe el să îi le arunce pe o mână măcar. Habar n-are. Nu este oarecum ok să dăm vina individual pe un polițist care vine oarecum insuficient pregătit
cât pe întregul sistem din care face parte, care ar fi trebuit să-i pună la dispoziție condițiile pentru a atinge standarde optime. Dacă veți întreba la nivelul unui inspectorat de poliție cine se ocupă de pregătirea fizică sau profesională, nu va ști nimeni să vă răspundă. Faptul că nu-i cunosc este un lucru cert, că nici nu se întâmplă să se pregătească cu ei. Deci nu știi cine se ocupă la tine în structură cu pregătirea fizică, un instructor. Nu. Nu a venit nimeni la tine să spună, eu sunt instructor cu educație fizică, astea sunt fișele, astea. Nu a venit nimeni la nimeni. Deci nu știu dacă a venit la cineva, nu este vorba de mine. Nu știu dacă a venit cineva să zică, băi, polițistule, de mâine tu ai un loc unde să te antrenezi și eu o să te ajut, pentru că eu știu. Nu mi-a pus nimeni la dispoziție o sală unde să mă antrenez. Pregătirea pusă la dispoziție de Direcția Generală de Poliția Municipiului București este zero. Adică nu pune nimic nimeni la dispoziție. Mi-ar plăcea să am un loc unde să merg, spre exemplu, cu colegul meu de patrulă, cu colegii mei de patrulă, să ne antrenăm pe pregătire tactică, pe autoapărare, nu neapărat fitness, dar eu trebuie să mă înțeleg cu colegul meu din priviri la o speță mai complicată. Mi-ar plăcea să mă antrenez cu colegii mei. Acum am spus, nu avem nimic oferit de minister. Mint așa cum se minte la nivel instituțional în Ministerul Afacerilor Interne. Nu se face acel antrenament, ci doar semnăm anumite foi. Și tu personal ai semnat o astfel de foaie? Exact. De mai multe ori? De mai multe ori. Trimestrial aproape. Adică... Și ce scrie în tabelele respective? Că am făcut efectiv pregătire fizică. Da, pe tot parcursul carierei mele s-a întâmplat. Totul se făcea scriptic și la începuturi, după Revoluție imediat, și pe parcurs. Chiar dacă au apărut ordine de linie de să se facă sport, să se facă pregătire fizică, se făceau scriptic. Nu am făcut, efectiv nu am făcut. Și ne-am complăcut. Iar vinerea, la ora 13, toată lumea pleca la sport. Asta constând în deplasări, acasă, la cumpărături. Ne mai adunam câteodată, făceam un fotbal, nu prea mult că ne rupeam fără antrenamente, fără nimic. Și apoi rămâneam la un grătărel, la un șpriț, la un din alea și în asta consta sportul. Auzi, pentru unchiul se face bucata. Pentru unchiul? Stai să mă strâng la atât. Ia-ul băuturile, mă culci. Hai, da, Hai la un șpriț și dădeam în minge un pic ca să ne mișcăm, să ne facem poftă de mâncare. Și de șpriț la cei care șprițuiau. Bă, o fi bine sau nu o fi bine? Unchiule, zi, mă! Asta se făcea la sport, la noi. Asta se face. Tragem undeva la Băneasa, în poligonul jandarmeriei. Facem până acolo, nu știu, 40 de minute. Mergem, tragem 5-10 cartușe și așa pierdem jumătate de zi ca să trag 5-10 cartușe. Ne-au schimbat anul trecut, ne-au schimbat pistolele. Am scăpat de vechiul Carpați. Ne-a dotat cu Beretta. Cu noul pistol am tras doar atunci când ne-a schimbat pistolul, efectiv. Cu un număr de 6 gloanțe la țintă fixă și nimic mai mult. De atunci n-am mai prins nicio ședință de tragere. De aproximativ un an de zile.
tragem doar din picioare, țintă fixă, nu facem tragere dinamică, tragere pe timp de noapte, tragere din culcat și alte chestii. Exercițiul de tragere este similar unui duel de pistolar din western. Stai față în față cu ținta și aștepți ca cineva să-ți dea ordin să tragi. Ei, în situații reale, tu trebuie să procesezi multe informații și în același timp să duci mâna la top, să pui cartuși pe țeavă, să iei o linie de ochire, să ai în vedere ce în jurul tău, să nu omori alți oameni nevinovați. Pe când tu, în poligon, conform legii, te așezi pe o linie de tragere, nici măcar soarele nu-ți bate în ochi. Pentru noi, infractorul ideal trebuie să stea în fața noastră, drept, să nu ne atace, să avem timp să ne pregătim, să respirăm și abia după aia să tragem. Stai! Hai, domnule, ce ai cu mine? Stai pe loc să trag! Îmi spunea un coleg din Spania, l-am întrebat care este norma de cartuși pe care o folosesc. Și a râs și zice, păi depinde câte găleți ai chef să tragi. Adică nu aveau limită la cartușele pe care le foloseau pentru tragere. Adică reproduc trageri cu armamentul din mașină, în alergare, în clădiri și așa mai departe. Mi-era jenă să spun, de exemplu, că la noi polițiștii, când merg în poligon, trag 10 gloanțe în țintă și asta înseamnă pregătirea lor pe instrucția tragerii preț de 1 an. Poziția lucrătorilor de poliție va fi la o distanță de circa 2 metri. Vom da comenzile. Poliția, stai, urmează să fii încătușat, cu fața la perete. Întoarce-te! Întoarce-te! Din punct de vedere tactic, în ultimii 4 ani am avut parte de o ședință sau 2 care nu sunt suficiente pentru a ne crea deprinderile necesare. Să știm ce avem de făcut în momentul imobilizării, încătușării unei persoane sau cum să folosim armamentul din dotare. Degeaba îl luăm pe un polițist de la un post de poliție în ianuarie, îi arătăm jumătate de oră ce putem arăta în jumătate de oră, dar ne referim la tactică polițienească, la autoapărare. Și îl mai chemăm peste 1 an de zile și ne mai întâlnim jumătate de oră cu ei, cu un specialist, într-adevăr, de la acțiuni speciale care săracul își dă interesul, dar nu are timpul necesar alocat pentru ca ai mei colegi să deprindă acele metode și mijloace de intervenție. Foarte mulți sunt care zic că, bă, arată și mie 2-3 chestii, să învăț și eu. Și zic, frate, eu pot să ți le arăt, dar nu le vei face, pentru că eu fac de 20 de ani treaba asta. Și mie mi-ies așa, la mod de prezentare, cum se face și în academie și în școală la Câmpina, ies, dar dacă nu faci de 2 ori pe săptămână sau o dată, dar un antrenament mare, nu-ți vor ieși. Urmează să fii condus la sediul poliției. Pregătirea fizică și tactică nu este ca și mersul pe bicicletă, l-ai învățat odată și ulterior este simplu să-l folosești. Polițiștii au nevoie să exerseze, să-și capete aceste deprinderi, să-și le menține aceste deprinderi și au nevoie în mod constant, practic, să reproducă scenariile pe care le pot întâlni în teren, lucruri care nu se întâmplă. Poliția, stai! Privire la mine! Întoarce-te la perete! Apropie-te de perete! Depărtează picioarele! Mâinile pe perete! Urmează să fii încătușat! Nu se compară cu situația din stradă în momentul în care noi ar trebui să încătușăm o persoană violentă și de multe ori este mult mai voluminoasă decât mine sau colegul meu și am avut speță în care am încercat să încătușăm un individ și a trebuit să ne tăvălim cu el printr-un șanț ca să reușim să-l încătușăm. Mascații au fost obligați să facă o pregătire fizică cu secția. Nu este adaptată pentru omul respectiv. Să duc la unul dintre instructorii ăia în sală acolo și ăla încep. Folosirea bastonului. Deci facem topa și o ținem priza pe topa, aceasta este priza corectă. Și o face tehnici de intimidare a adversarului. Te dăm înapoi. El folosește bastonul
pentru situațiile lui de luptă. În cazul structurilor specializate, ei când se duc la intervenție în general, ei știu cine e ăla, îl urmăresc de 6 luni, de un an de zile, ei știu toate problemele de familie, îl interceptează, îl cunosc, știu și dacă stă cu pistolul încărcat și dacă nu, și dacă are sabia sub pat, și știu foarte multe. Ei când se duc acolo, se duc super pregătiți. Ordinea publică, vine un apel de la 112 și omul se duce la speță. Ce găsește acolo? Că se reclamă acolo gălăgie în apartamentul 44. Și ai sunat la ușă și acolo poate să fie omor, viol, violență domestică, schizofren. Adică ai o variație foarte mare. Aruncă sabia! Aruncă! A fost la un tip și agresase soția. Nu am putut să aplanăm sub nicio formă. La un moment dat ne-am trezit cum omul scoate toporul la noi, apoi a luat cărămizile, ne zburau cărămizi pe la ureche la propriu. Eram 4 oameni, 4 tineri, îmbrăcați în pantaloni la dungă, cămașe, aveam uniforma oficială și cu un pistol de 40 de ani la brâu. Ce puteam să facem noi? Noi nu suntem echipați corespunzător, nu suntem pregătiți corespunzător. Lipsesc foarte multe chestii încât mi-e foarte greu să le enumăr. Lipsește dotarea. Noi avem în dotare o tonfă. Dacă nu știi ce e o tonfă, e un fel de baston de cauciuc cu mâner. Închipuiți-vă cum stau eu în loganul de serviciu cu tonfa la brâu sau cum alerg după unul când te bate tonfa la frunte. Sau cum mă scot, cum mă apăr. Sau nu poți să alergi după o mașină, nu mai spun mașină puternică, e deja prea mult. Cu un logan de 0,9. Mașina poliției e cea mai tristă. Și în primul rând, să zicem că oricum nu-l prinzi. Dar dacă se întâmplă să te răstori, mașina nu-ți oferă nicio siguranță. Se numește autospecială. Ce o face specială e doar colantul și rampa. În rest e aceeași mașină. Nu zic, ok, Loganul e o mașină foarte bună, de familie, eventual, nu știu, de firmă, nu pentru poliție. De curând am primit bastoane cu electroșoc. Nu știu de unde le-a cumpărat, dar sunt cele care le găsim și în Dragon. Nu au absolut niciun efect, nici măcar pe animale, mai ales pe agresori. Am avut o situație în care a trebuit să folosesc un astfel de baston pe un agresor și n-a avut niciun efect. A continuat cu agresiunile fizice asupra noastră. Nu ne ajută cu absolut nimic. Suntem puși să purtăm pantaloni cu dungă și pantofi cu toc, ori în aceste condiții nu avem cum să fugim după hoți și să aplicăm procedurile tactice de care avem nevoie. De multe ori am stat cu pantalonii rupți la muncă, deci pur și simplu se rupeau între picioare. Nu e o uniformă potrivită la zilele noastre. Adică niște pantaloni la dungă, niște pantofi cu găurele și o cămașă, în niciun caz nu e o uniformă de stradă. Da, probabil e o uniformă de birou. Aceasta este a mea. Este făcută pe comandă de mine. Nu este a Ministerului. Și chiar dacă încalc regulamentul, eu știu că încalc regulamentul, am ales să mă îmbrac așa. Am ales să-mi cumpăr dotări din banii mei, pentru că am considerat că viața și sănătatea mea contează mai mult. Cam tot ce vedeți pe mine e cumpărat de mine, în afară de stație din dotare. Dacă e să începem cu ghetuțele tactice, le-am cumpărat, eu am înlocuit celebri pantofi cu găurele. Pantaloni tactici cu întăritură în zona genunchilor, mai multe buzunare, poți să bagi chestii prin ele. Mânuși, un toc de pistol cu acțiune rapidă, nu e cel mai bun, dar nici cel mai prost, oricum e mult mai bun față de ce am primit noi în dotare. Cătușe mult mai bune față de ce dă MAI-ul. Deci numai acestea au costat 350 de lei. Iar chestia asta micuță înlocuiește tonfa. Tonfa care trebuia să fie agățată aici și când alergi să te bată undeva pe aici sau cum să stai cu ea. Asta nici nu o simt. Se rotește, pot să fac cum vreau eu și dacă am nevoie, pur și simplu am tras. E altceva.
Deficitul de personal este mare și se adâncește pe zi ce trece. Orice polițist, din momentul intrării în sistem, are un dosar personal. Că de la momentul intrării în sistem, tu știi că în 2050 polițistul X se va pensiona. Cei de la resurse umane și cei din conducerea Ministerului aveau aceste date și statistici și cu toate acestea n-au făcut nimic. Avem un deficit atât de mare încât eu ar trebui să lucrez pentru încă 2 colegi care ar trebui să fie angajați. În provincie, o singură patrulă pe, 4-5 comune. E groaznic. Și o să meargă la un scandal unde se bat, 10 persoane. Ce o să facă? Băi, ești polițist, bă! Băi, ești polițist! Mă moară! Băi! Și toată lumea așteaptă de la ei să rezolve speță. Ce pot să facă oamenii? Nu poți să scoți pistolul să tragi ca în vestul sălbatic. Nu e totul ca în filme, nu suntem în America. Ești când bat pe pistol! Vrei să bag cu pistolul, mă? Vrei să bag cu pistolul? Mediul infracțional evoluează constant și noi rămânem pe loc. Infractorii au mașini bune, au bani, au arme. Eu sunt un om liniștit, îmi văd de treaba mea. Sunt pregătit. Aveți veste antiglonț? Caut. De la birou, de la circă se transmite către modul pe toate ruginite. Cazul polițiștilor sechestrați, bătuți și amenințați cu propriile arme, cutremură Ministerul de Interne. Da, din păcate, mulți polițiști au pierdut viața în misiune și mi-e teama că nu o să fie ultimii. Un incident șocant petrecut în Timiș, unde un polițist în vârstă de 43 de ani a fost ucis în misiune în timp ce încerca să prindă un individ deosebit de periculos condamnat pentru tâlhărie. În crimă în județul Suceava, un polițist a fost ucis pe peronul gării Burdujeni. Potrivit martorilor, agentul a fost atacat din senin și a fost înjunghiat de mai multe ori. Prin ignoranță, prin nepăsare, Ministerul Afacerilor Interne este complice, dacă nu coautor al tragediilor în urma cărora au murit polițiști și și-au pierdut viața persoane nevinovate. Incident șocant la Pitești, un bărbat a murit după ce a fost trântit de polițiști la pământ și a fost imobilizat. Ar fi fost în stare de ebrietate și ar fi refuzat să părăsească terasa pe care se afla. Cred că toate cazurile mediatizate în ultimii ani au la bază lipsa de pregătire fizică și tactică sau insuficiența pregătirii. Vina e undeva sus și foarte sus. Și nu neapărat a oamenilor de acum din funcție, e a tuturor celor care au condus, Ministerul, Poliția Română în ultimii 30 de ani. Indiferent ce culoare politică au avut. Pentru că de mulți ani noi insistăm și le expunem în ședințe aceste aspecte în mod concret. Domnule ministru, doamna ministru, nu se efectuează pregătire fizică. Dați-vă jos din mașină și opriți lângă primul polițist rutier din stradă sau mergeți la primul post de poliție la care doriți dumneavoastră și întrebați-l ca simplu cetățean: domne, când ai făcut ultima oră de pregătire fizică? Și răspunsul va fi în 99% din cazuri ca cel pe care vi l-am dat eu anterior. Sunt ani de zile de când nu am făcut o oră de pregătire fizică. Soluția este să, în primul rând, să existe o bază, adică resurse materiale, în primul rând, și umane care să facă treaba asta și, doi, niște oameni să se pună la masă, să-i asculte pe aia din teren, pentru că aia din teren, efectiv, nu sunt niciodată chemați, adică nici când se concep uniforme, nici când se cumpără mașini, nici când se dotează mașini, nici când se cumpără tocuri, nimic. Nimeni nu ne ascultă. Intrăm în sistem, este o simplă alegere dacă ne antrenăm sau nu. Unii aleg să întoarcă capul și n-aș vrea să-i condamn nici pe aceștia, pentru că se cere foarte mult de la noi și nu ne se oferă nimic.